Bun găsit, dragilor! M-am gândit astăzi să vă aduc aminte și să vă fac poftă de pizza pe felii de pâine, așa cum se făcea odată. Bineînțeles că denumirea nu e chiar corectă, e mai mult un sandwich cald, dar e delicios, se face cu ce avem prin casă și e gata în 15 minute. Ingredientele de pe ecran sunt pentru 10 felii mari de pâine. Decideți voi dacă sunt 10 porții sau poate 5 porții dacă mâncați câte 2 felii. Puteți face pizza cu orice mezeluri aveți, că e șuncă, salam, cabanos, cârnăciori oltenești, bacon, orice vă place. Pe vremuri făceam cu salam de vară și de dorul gustului de altă dată, chiar am cumpărat un baton de salam de vară și l-am tăiat cu bulețe. La rețeta aceasta prefer să ung tava cu unt sau cu ulei de măsline, dar să nu pun hârtie de copt în tavă. Pâinea o vom trece prin ou și dacă o punem direct în tavă, se usucă mai bine și chiar prinde o crustă frumoasă de desubt. Cu hârtie de copt rămâne mai umedă. Într-un castron spargem un ou și peste el punem 200 de ml de lapte, le batem cu o furculiță împreună să se amestece. Acum depinde și ce amintiri din copilărie aveți. La noi în casă pizza așa se făcea cu felii de pâine mai veche trecută prin ou bătut cu lapte. Dacă nu sunteți siguri că vă place ca blatul de pizza să fie ușor moale și umed, puteți să săriți peste pasul acesta. La mine ăsta e gustul de referință și dacă nu trec pâinea prin ou, parcă nu are același farmec. Așadar am trecut toate feliile de pâine prin lapte și ou și le-am așezat în tava mare de la cuptor. Folosiți o pâine mai veche care să nu absoarbă prea mult lichid. Bineînțeles că pe vremuri nu știam noi ce e la oregano, dar acum îl asociez cu pizza și îmi place să-l folosesc, așa că am presărat puțin oregano pe fiecare felie de pâine. V-am spus, puteți să săriți peste pasul cu laptele și ouă și să trecem direct la sosul de roșii. Eu am folosit un sos de roșii pentru paste care deja este aromatizat cu busuioc, dar la fel de bine puteți să folosiți un sos de roșii făcut în casă în care să puneți voi puțin busuioc uscat sau alte condimente care vă plac. Mai departe, ca la o pizza de casă, punem ce avem prin frigider. Eu am pus cuburile de salam, am mai folosit o jumătate de ardei gras pe care l-am tăiat fâșii și le-am așezat pe fiecare felie, câteva rondele de măsline fără sâmburi pe aici pe acolo, cam 60 de grame am folosit. Am aici niște mozzarella amestecată cu cașcaval. Bineînțeles că puteți folosi doar cașcaval ras. Pe vremuri se făcea pizza și cu telemea rasă. Iese foarte bună. Folosiți ce brânzeturi aveți în casă, dar totuși mozzarella și cașcavalul se topesc cel mai frumos la cuptor. Deasupra am pus câteva felii de ciuperci proaspete. Dacă nu aveți, puteți să folosiți și ciuperci din conservă. Cam 70 de grame au fost. Și am mai pus câteva rondele de măsline care să rămână deasupra feliilor după ce se topește brânza, așa mai mult de aspect. Dacă simțiți că mai e nevoie, puteți să adăugați acum un praf de sare și piper. Eu am pus doar piper măcinat. Și tava merge la cuptor, pizza se coace la temperatură mare. Dacă aveți cuptor electric, 220 de grade cu ventilație. Dacă aveți cuptor pe gaz, treapta înaltă, pentru 10, 12, maxim 15 minute până când feliile se rumenesc ușor pe margini și brânzeturile s-au topit. Decorăm cu busuioc proaspăt ca să semene totuși a pizza și mâncăm cu poftă. Arată minunat, miroase fantastic. E foarte gustoasă pizza aceasta, foarte hrănitoare, pe cât de ușor se face, pe atât de repede se și mănâncă. Bineînțeles, pentru doritori, puteți să puneți și ketchup. Dragilor, sper că v-am dat o idee pentru prânz sau pentru cină. Vă îmbrățișez cu drag, numai bine!